Salut bă băieți și bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal. Eu sunt Andy și în acest episod vom juca din nou Wingman cu Cristinel. Salut! Deci așa că, dacă mai vreți episoade de CSGO sau, nu știu, de alte jocuri, scrieți în comentarii ce jocuri mai vreți. Așa, dacă mai vreți episoade de CS, nu uitați să dați butonul ăsta de like, de subscribe. Ia zi bă Cristinel câte like-uri să se strângă la acest episod. 100. Bă, mai omorâ băi. Deci dacă facem 5, eu zic că e bine, rău. Păi așa, ia spune băi Cristinel ce se întâmplă pe 18 august, dacă se îndeplinește suma aia până atunci. Giveaway. De ce? A, bravo. De cât ne ține portofelul acum, nu știu, depinde. Bun. Și noi o să revenim din meci. Bun, bă. Băi băieți. Am venit din meci. Ia să-i batem pe băieții ăștia. Ce naiba. Ia vede cu antapem, bă. Ești pregătit, mă, Cristinele? Normal. Normal. Păi nu uite pe el, da. Ce? Nu uite digările, da. Le dai digăle este? Păi, Bravo. Eu n-am flash. Am dat singur grenade de la remic. Da, m-a trimis după bere. M-a trimis la magazinul. Hai, o. hai să trag în eu, frate. Da, bravo, mă, ești nebun. Vezi că dacă ne luăm la 0 meciul ăsta nu m-a precuit. Ai auzit, mă? Nici o șansă, fii atent. Fii atent. Pe a doua o dau. Da, da, comanda. Bă, da, asta uite-te cum trage ăla, ești nebun? Hai mă, să o luăm ușor, bă. Hai, dreapta amândoi. Dreapta. A, acolo. Hai să-mi iau un flash. Fii atent. Stai. Hai. Dreapta, dreapta, dreapta. Pi! Asta mi-a. Dar ce ai, bă, că mă lua la... Bă, tai mă, că mă duc eu apartamente ușor și le-au plat din pic de ăla, m-am luat de aici. Dă-l la naibii aici. Move-it, move-it. Să nu mori. Că dacă mor s-a dus meciul, să spun. Bă, trage prea bine asta. Ia uite-l, bă! A, bă, dă-i mama lor de acei șau. Avem dracu 0 kill-uri, ești prost la cap. Hai stânga. Oi putea, mă, să dau molotov acolo? În pit? Hai stânga. Hai, stânga. Mi-a dat un flash stânga. Bravo. Ce te fac care avem? Dar ce dracu încercai să faci acolo? Să fac să tragi. Băi, Cristinele, bă, mi-a dat la un flash că m-a nenorocit pe viață. Da, e, ce o fi, o fi. Hai, ia-l, zău! Bravo, băi, Cristinele, bă! Ia VP-ul, bă, bă! Nu-mi trebuie bani. Prost ești, bă, prost ești, bă! Bă, da, La cancer. Am fi. prost ești, bă, că te omor acum. Vezi că sunt full flash, sunt smoke. Mai am 13 HP ca să știi.
Da, bravo, coai. Bă, asta e tot. Opa. Bun. Am pap. Băi. Deci nu e friendly sau unde ești nebun la cap? Ha? Hai? Fii atent aici. Te învăț eu cum se dă a întâia și pe a doua. În primul rând, dai acolo. În primul rând dai așa. În primul rând dai așa. Așa. Și în primul rând dai așa. Ai văzut? Ai văzut dacă am dat flash-ul bun? Și dacă am tras bine, că sunt Eu bun. cred că i-am dat și cu grenada ceva, dacă nu. Că tot a de fapt nu. Mi-am dat nimic. Hai că-i batem acum cu Cristinele. Îi batem sau ne luăm la boss? Da, normal, și bate. La tine e ceva? Mamă, doar și tu, mă, zic că prea tare. Treaba. Ha? Ce noroc. Le-am și eu? Sau? Mai avut o oră. Taci, bă, le-am, bă, sunt dat dracu după astea, bă. De tare am zis. L-am urât pe la bă. Da, acolo sunt. Voilà. Da? Aha, l-am văzut. Da, a spus că trebuie să planteze și n-are bomba. Taci, mă. Da, hai. Am mai dat și eu, am încercat să mă fac și eu kill-uri de aibii. Păi luăm bătaie, bă, n-ai. N-are bă nimic, bă, hai. Ne-am mai luat bătaie până acum. La bravo, mă. Chiar că luăm bătaie. Vezi apartamente, bă. Opa, aoleu. Plusul, bravo, băi. A? Bravo, băi, le-ai, gata. Ceva. Dar nu e ca mine o a doua în tapuri, e greu. Ia ca și mie. Da, băi, Cristiane, ne-a plăcut de tot. Păi, Fii atent, îi campez în librărie. Vezi că dacă te omoară, eu nu pot să văd, eu campez rău tot aici. Am doi? cred că doar om. Ies, mă, să ies din librărie? Palat. Are AVP, bă, Milogu, stai ascuns. Bine, mă, încearcă să vezi dacă poți să iei AVP-ul, bă. Bă, are AVP, bă. Fă că joc mai bine cu ăsta. Da, bravo, bă.
A? Da? A? Fii atent. Fii atent. Lasă-mi. Hai, vii. Fii atent. A? Unde e ăla? Aici, în partea mea. Apartamente ceva? Pe apartamente. Păi stai că viu. Apartamente e, mă? Încă nu-l văd. Aici e, zău, vezi că i-am dat ceva. A, nu te arăta, nu te arăta, nu te arăta. E generala ei în baza acolo, în tunel. Bine, mă, cât i-am dat? I-am dat 30 într-un hit, bine, mă. Mai mi-am, mă, Negevu? Nu știu, dar e cam întoarcem așa din câte. Hai tura a doua, Cristinele, te învăț eu tura a doua. Cred că mi-au un skin de la de scumrodul tot pe Negev. Și mă joc cu Negev toată viața. Al drac! Mă, la hec să fiu al drac! Ce mă mișcam în... S-o dă, fii atent. Mă! Bate, Doamne! Ți-a dat-o, gata, ce-ți mai clamură? Da, noroc. Dar noroc mai mare ca al meu, nu e? Ia dă-te, mă, să arăt eu cum se joacă acum. Fii atent. Na la muie, na la muie. Bă, și ce fac, nu? Mă bag acolo în librărie și stau acolo până trec ăia. Și când trec ăia, eu mor. Bă, da prost eu. Deci fii atent că mă uit și eu acolo până o trece ea de mine. Când o trece de mine, atunci e și eu mor. Na la muie, dă-te morți. Cred că e apartamente la... Bine, măi, Cristinele, mă. Păi, băieți, cam asta a fost meciul. Nu uitați să dați pe butonul ăsta de like, de subscribe. Eu am fost Andy, el a fost Cristinel și ne revedem la un alt episod. Pa, pa!